Ce mă, tati, cu scaunul ăla? Nu merge asta, tati, n-are baterie. Oi. N-are baterie. De baterie? N-are. Cu cine vorbești? Tati? Lasă țigara, lasă țigara. Hai să vezi ce. Dacă nu lași țigara, ridică telefonul mami de jos. Să vezi ce ai făcut. Ia-l, pune-l pe masă. Pune-l pe masă, hai, toate pune-le, pune-le toate. Ce mă cățeaua? Lasă țigara, aruncă jos mucul ăla, că mă superi. Ia pe partea aia, nu mai lua pe aici. Ai adunat căpșuni? Am adunat, am păpat. Eu. Hai, vină cu mine. Hai, vină cu mine. Hai, ho. Este mișto. Nu trăie, uite-te aici. Ești cu minte? Zici? Hai, ho. Hai că-ți deschide. Nu lua pe acolo. E închis sus. Vezi pe unde calci. Să nu calci pe acolo, intră pe centru. Vezi să întreagă de fonile alea. Nu, nu-i voie. De ce mă superi? Hai, vină încoace. Ieși afară, hai. Închide-mă. Du-te tu. Nu mă închide de sus. Ia arată-mi cum culegi căpșuni. Culege și mie o căpșună, că aș mânca și eu una. Adună și mie una. Hai. Închidem aici, da? Da. Una adu-mi, atât, și după aia mergem. Să fie coaptă. Ia arată. E coaptă?
Bravo, hai, dă-i lui tati. Hai să... Ieși în capăt. Ia pe aici. Mersi, gata. Hai, ieși în capăt. Ia-o înainte, că merg și eu cu tine paralel. Păi noi, eu Sau hai pe aici. până înainte, pe aici. Aici am fost. Eu. Vezi ușor. Hai pe aici. Pe dedesubt. Hop. Te-ai lovit? Hai. Nu m-am lovit. Gata, hai să ieșim. Nu pune ăla. Lasă tati că stai aici, aruncă-l jos. Hai să ieșim. Hai, ia uite, te filmezi. Râzi la mine aici? Spune și mie ceva frumos, hai. Pune și mie o poezie, spune și mie ceva. Fii și tu băiat cu minte, ia spune-l tati. Ia zi o poezie lui tăticu. S-a făcut mâna la cameră. Hai ho. Așa. Și tu știi mișto. Da. Atât? Ce faci? Fumezi? Muncești? Hai să mergem, gata, hai, pune, înfige-o pomul bine. Hai să spăl și o căpșunica. Gata, hai, închide, înfige-o. Hai să ieșim, haide. Hai, tati, după tine. Hai, ia-o înainte. Bine, dar mai întâi să așa Sania. Că mai trebuie. Lasă Sania, că e praf, lasă că e praf aici, e praf. Te Ia lovești? Ia să. Hai să mergem, haide. Hai, dă-mi Sania odată cu genii mei. Că e mei și genii mei. Hai ce o să... După vizite, ți-am mai spus. Ce mi-ai spus? Mai wikismes. Păi vorbește, domnule, normal, că nu înțeleg ce zici. Mai wikismes. Merry Christmas, bravo, da, cine te-a învățat? Mai wikismes. Ia zi-mi o poezie cu Moș Crăciun, știi? Moș Crăciun, te dai pe a sosit, de plină a meci și had. Nu te uita asta. Nu mă uitați. Repar Sania al Moș Crăciun? Merry Christmas. Merry Christmas. Christmas, Merry Christmas. Hai să mergem, pa! Papa.